Na, dar tu vrei să vii cu câteva detalii despre seara ta, despre noaptea ta petrecută la manej? Da, eu vreau să vă spun că pentru mine era important să văd și să trăiesc pe propria piele această experiență de voluntar în tot ce privește managementul, gestionarea fluxului de refugiați. Așadar, ieri la Chișinău, poți mai arăți acele imagini de la Rodiuța 2? Ieri autoritățile noastre au organizat unul dintre cele mai mari centre de recepționare a refugiaților din Ucraina. Este vorba despre manej pe care l-au dotat cu saltele și paturi. Erau amenajate inițial în jur de 500 de locuri, după care au mai fost adăugate pentru că refugiații tot veneau și veneau și veneau. Preponderent este vorba despre o comunitate de romi venită din regiunea Zaporojie, dar pe parcursul nopții veneau și oameni din Nicolaev, din Odessa, precum și o comunitate de azeri. Din concluziile mele extrem de subiective, părerea mea este că fluxul de refugiați trebuie să fie gestionat inclusiv pe etnii, Andrei, pentru că am văzut cât de uniți pot fi romii între ei ajutându-se în diverse nevoi, îngrijirea copiilor, împărțitul donațiilor, aranjatul paturilor, și am văzut cu câtă rezistență erau văzuți romii atunci când intrau ucrainenii sau azerii. Ucrainenii intrând spuneau azeri că все цыгане, нет, я здесь не останусь. Азерии la fel s-au împărțit într-o bisericuță și stăteau separat. Eu nu cred că noi putem vorbi aici neapărat de discriminare și să vorbim despre condamnarea oamenilor. Este vorba pur și simplu de un confort în care tu știi că tu nu ești printre ai tăi. La un moment dat vedeam o mamă care a cărui copil plângea extrem de tare un bebeluș, m-am apropiat și zic, dați-mi voi o leacă să-l țin ca să vă odihniți, și am primit așa o rezistență din partea lor, ei și a mamei sale, care a spus, niet, niet. Deci aici nu-i vorba că noi nu ne placem unii pe alții sau ne discriminăm. Eu cred că dacă fluxul refugiaților ar fi gestionat inclusiv pe centre care să găzduiască romii, să găzduiască ucrainenii, să găzduiască azerii, pentru, și nu doar pentru a evita poate anumite conflicte sau neînțelegeri, dar pentru ca să le oferi lor posibilitatea să se ajute între ei, să fie mai săritori la nevoie. Ce am văzut? Am mai văzut că e o dramă așa de mare, Andrei, îmi venea să plâng la tot pasul și nu găseam în mine resurse să plâng. Drama oamenilor care sunt luați de război pe sus. Cineva a mers 24 de ore din Odessa până la Chișinău, pe când tu știi foarte bine cu mașina poți ajunge foarte rapid din cauza unor ambuteiaje strașnice. La un moment dat a venit o familie de ucraineni, un tată care ținea un bebeluș de doar două luni, bebelușul acela plângea continuu, tata l-a purtat în brațe 15 km, mama era încremenită, de parcă era zombată, bănuiesc eu că era atât de șocată încât nu știa ce să spună, nici nu se uita la acel copil, tata îl proteja și îl ținea așa. Au venit cu o familie de prieteni în care prietenul, bărbatul, are grad de invaliditate din copilărie pentru că are diabet, este pe insulină, este aproape orb și a trebuit să meargă acești 15 km pe jos, un efort pe care el nu l-a făcut, zice, niciodată în viața lui, pentru că îi se face rău. Și omul ăsta zice că în vamă era cât pe ce să moară de efortul ăsta pe care l-a făcut. Ce pot să-ți spun este că părerea mea personală, cu tare multă reținere de a aduce critici, este loc de mai bine la capitolul organizare. Este mult loc de mai bine la capitolul organizare. Și știind că această dramă, această tragedie a venit pe țara noastră neplanificat, nu mă grăbesc să vin cu sapa la avioane și să arunc cu pietrele. O să merg și astăzi să văd cu ce pot fi de folos. Am plecat pe la aproape 4 dimineața de acolo. Doar o întrebare. Tu ai plecat din proprie inițiativă? Poate acolo tu ai plecat și erau deja suficienți voluntari sau cineva te-a chemat? Cum se întâmplă asta? Cum cineva decide să fie voluntar? Nu m-a chemat nimeni, doar am văzut niște cunoștințe care făceau voluntariat, le-am scris în privat și am spus, e nevoie, da, e nevoie, de voluntari,
de voluntari este continuu nevoie. Okay. Primul lucru pe care eu l-am făcut după ce am dormit un pic, m-am așezat și am început să elaborez un protocol. Un protocol de recepționare a refugiaților, pentru că mie mi s-a părut că el nu există, cel puțin din cum am văzut că sunt organizate lucrurile. Da, comisariatul ONU pentru refugiați, mai ales că azi a fost și un comisar, un alt comisar, care mi-a zis șeful pe organizația asta, Filippo Grandi, s-a întâlnit cu Maia Sandu. Eu sunt sigur că ei au handbook-uri, manuale de cum ar trebui să decurgă o asemenea criză umanitară. Eu n-am simțit aceste manuale acolo, Andrei. Dar mie mi-a fost și mie interesant pentru mine să înțeleg, dar de câtă resursă umană, de fapt, este nevoie ca un asemenea centru de refugiați să fie funcțional. Să nu trebuiască 7 oameni să arunce și să distribuie prosoape și lingerie de pat, dar unul să știe că el e la depozit, altul să știe că e la recepție, a treilea că se ocupe de repartizare. Înțelegi, sunt niște procese care se întâmplă în paralel. Și dacă nu sunt suficienți oameni, iar peste tine vine un val de 500-600 de oameni în dată, ei sunt aduși cu transportul descărcat și lăsați așa acolo să te descurci cu ei. Dacă nu există o bună organizare a fluxurilor, e haos. Și când am stat și am socotit, chiar astăzi mă uitam la acest protocol, eu am ajuns la concluzia că pentru organizarea unui centru care să recepționeze voluntari este nevoie de cel puțin 8 persoane gestionari, manageri. Și acești 8 manageri care sunt fiecare pe diviziunea sa trebuie să aibă în jur de 22 de voluntari. De ce am ajuns la această concluzie și vă spun vouă? Este foarte tare nevoie de voluntari în momentul acesta la gestionarea refugiaților. Vă rog, dacă simțiți că nu stați bine cu starea morală, faceți voluntariat, pentru că viața mea ieri a prins o altă dimensiune. Nu că nu eram mulțumită de ea, dar eu m-am simțit ieri atât de norocoasă. Eu mă uitam la oamenii ăștia și spuneam, totuși noi nu avem parte de această strășnicie, tot să lași în spate, casa să-ți fie bombardată, să pui două produse în valize, să fugi, nu se știe unde, majoritatea dintre ei, Andrei, n-au habar ce se va întâmpla cu viața lor de mai departe. În familiile cele de rom erau 3, 4, 5 copii, ei nu știu unde să se ducă. Există o mare șansă, mulți dintre ei să rămână pe teritoriul Republicii Moldova, nu se știe pentru cât timp, noi nu avem habar ce să facem cu acești oameni ca să îi valorificăm. E o strășnicie, eu sincer vă spun, este o catastrofă umanitară și mie îmi pare rău că noi nu vorbim anume în asemenea termeni din toate difuzoarele. Oamenii trebuie să înțeleagă că noi ne-am pomenit cu un flux imens de oameni într-o țară foarte săracă, bine că o să vină acum acest ajutor european. Dar eu tare, tare vă rog, dacă puteți, faceți voluntariat în aceste zile, să vedeți cu ochii voștri ce dramă este asta și să vedeți cum începeți îndată să prețuiți viața voastră. Ieri cu foarte mulți oameni. Mă aflam în punctul de distribuție a bunurilor. Eu, în afară de compasiune, n-am avut ieri niciun sentiment. Chiar dacă erau situații în care unii veneau și cerau mai multe prosoape, mai multe plapume, adică poate în alte circunstanțe aș fi zis că unde-i bunul simț, ori eu încercând doar să-mi imaginez prin ce dramă trec acești oameni în aceste momente, eu găseam explicații la absolut fiecare gest care în alte circunstanțe mi s-ar fi părut poate lipsit de bun simț. Adresarea mea este acum către toți cetățenii care ne urmăresc, atât din diaspora cât și din acasă, drept reacție la ceea ce se întâmplă în ultimele zile, mesajele care apar, postările care apar, videourile care apar despre nesimțirea refugiaților, despre aroganța lor, despre fițele lor. Eu vreau să vă rog să mă credeți că oamenii aceștia sunt atât de șocați și trec printr-o asemenea traumă de dezrădăcinare încât nu justific comportamentul arogant sau nesimțit. Dar vă rog să nu generalizați. Asta e, cred că este primul lucru care vreau să vă rog să-l faceți. Chiar dacă auziți o istorie că cineva și-a permis mai mult, n-a fost respectuos, a invalidat o binefacere, nu generalizați. Nu există pădure fără uscături, nu zic nimic original aici, dar vreau să vă amintesc.
că atunci când noi auzim istorii despre moldovenii noștri din străinătate, care au ucis pe cineva, au violat pe cineva, au spart o casă, oare noi în momentele astea începem să spunem că toți moldovenii sunt așa? Oare noi în momentele astea nu încercăm să ne găsim consolarea spunându-ne, măi, dar nu chiar toți sunt așa. Noi de fapt suntem un popor bun, primitor, muncitor, modest. Noi nu suntem așa. Sunt anumiți oameni care nesimțire și aroganță nu are etnie. Și asta vă rog să faceți în continuare. Să fiți generoși, să fiți dăruitori, să fiți implicați. Și să nu generalizați și să extindeți aceste experiențe neplăcute pe care i-au avut unii, că ele sunt reale, eu vreau să cred, sincer, pentru că eu l-am văzut ieri pe acest Maxim Leancă, băiatul al cărui video a apărut în spațiu public. Cu mașinile sau despre ce vorbim? Care a vorbit despre refugiații care cereau prostituate noaptea și vreau să fie duși la discotecă. Noi nu suntem în caloșii acestor oameni bătuți de soartă. Voi trebuie să înțelegeți că atunci când omul este atât de tare afectat psihoemoțional, el poate face diferite lucruri nechipzuite, nu poate să-și piardă în general legătura cu realitatea. Dar și la fel putem să admitem că unii din cei care au fugit de frica războiului din Ucraina, probabil au fugit cu o leacă mai mult cash decât cei care au ajuns a patra, a cincea zi pe jos, după ore de mers pe jos. Și e foarte normal că una să fie tare diferit, una să fie pe ultimul BMW X77 și să treacă pe contrasens și să faci un video și el poate să fie distribuit de 8.000 de oameni, dar efectul acestui video, și nu sunt 8.000 de ucraineni care trec pe contrasens, sunt vreo 2-3. Care poate chiar 30, poate chiar 50, nu contează. Exact. Raportați la o cifră de aproape 70.000 de oameni, vă asigur, din tot ce am văzut ieri noaptea. Noi nu avem voie să generalizăm și nu avem voie să ne demotivăm din a face bine. Noi pur și simplu trebuie să înțelegem că calitățile proaste ale firii umane, ele nu au naționalitate. Că niciunul dintre noi nu și-ar fi dorit în vecii vecilor să se pomenească în situația acelor refugiați care trebuie să doarmă într-un spațiu comun cu o grămadă de oameni necunoscuți, de alte etnii, față de care poate au anumite preconcepții, poate nu au suficientă educație să înțeleagă că noi toți suntem oameni sub același Dumnezeu. Dar eu sincer, ieri, niciodată în viață nu mi-aș fi dorit nici mie, nici dușmanilor mei să ajungă în situația în care am văzut oamenii aceștia. De aceea, o compasiune, înțelepciune, nu generalizăm, continuăm să facem bine pentru alții dacă putem. Binefacerea nu e o chestie forțată, binefacerea e o chestie pe care ori o simți, ori nu o simți. Asta am vrut să mai zic și am vrut să zic un mare mulțumesc. Ieri la ora 3 dimineața m-am pomenit cu familie, mama și cu fiica, care nu vroiau să rămână în acel manej cu toată grămada aia de oameni, mai ales că aveau animale și căutau undeva să se cazeze. Ora 3 dimineața, Andrei, am sunat la ora 3 dimineața, Vartele, Butuceni, la toate hotelurile, la Giolealo, în tot ce mă gândeam eu, pentru că eu am văzut după doamnele alea că aveau de unde, ele erau gata să plătească, ele nu aveau nevoie de gratuitate, ele doar doreau să aibă o simplă cameră cu patru de ce fost, de ce a fost direcționată la manej? Sau asta e unde să le direcționeze? Cineva acolo la vamă le-a spus, mergeți la manej, înțelegi? Și ele au venit acolo și înțelegeau că ele nu pot veni cu animalele, aveau două pisici și o șinșilă. Și eu m-am apucat să le ajut și înțelegând că nu găsesc nicio cazare la 3 dimineața și eu cred că asta e, apropo, o chestie foarte importantă. Funcționalitatea serviciilor noastre 24 de ore din 24. Pentru că în momentul în care oamenii se culcă, eu am încercat și pe grupuri și oriunde, la cine să te adresezi noaptea ca să ceri ajutor, să ajuți acești refugiați. Și am avut noroc de Anișoara Apostolache, moldoveanca noastră din Iași, care nu dormea la ora asta pentru că și ea face voluntariat acolo. Și Ana a fost îngerul păzitor a grijii mele pentru acești oameni și a acestor oameni, pentru că repede s-au mobilizat, au găsit cine să-i întâmpine la Iași și am trimis femeile alea la Iași. S-au dus să se culce în mașină după un drum foarte lung, cu animalele în mașină, nehrănite, neîngrijite.
ca după asta dimineața să plece spre Iași, unde să se poată găzdui cel puțin pe o lună de zile ca să înțeleagă ce fac mai departe cu viața lor. La fel, Ana m-a ajutat foarte mult și cu cealaltă familie, cu bebelușul de două luni. Deci, Ana, am stabilit o relație cu ea și ne-am înțeles că în momentele dificile eu n-o să caut serviciu 24 din 24, dar eu să mă adresez la Iași. Dar eu nu prea am înțeles. Recepțiile unor hoteluri ar trebui să fie deschise 24 din 24. Nu erau locuri, Andrei. Sunt locuri de cazare. Dar mai ales când spui că oamenii au animale, tu tai din start șansele lor de a-și găsi un adăpost. Înțelegi? Și atunci, unicul lucru care poți să-l faci, să le propui acestor oameni să ajungă în Europa, în cel mai apropiat oraș, într-un Iași, unde vor fi primiți, acolo resursele sunt mult mai mari. Țin să menționez că pe grupul oamenilor care s-au mobilizat să ajute, aici în Moldova sunt vreo 70 ceva de mii, în România sunt 250 de mii. Deci îți dai seama că e o resursă de date și informații mult mai mare și acolo și ajutor se găsește ușor. Tu știi, eu iar noaptea am trăit sentimentul ăsta. Eu poate de asta sunt atât de copleșită emoțional și încă nu reușesc să plâng. Dar noaptea pe la 4 m-a sunat fratele meu din Canada și a spus: Ran, fugiți că a explodat centrala. Și eu zic, care-i sursa? Da, e bine, bună întrebare asta, de unde te-ai informat? Și el spune: Agora. Și eu zic, nu poate fi așa. Nu poate, că eu mai am aici încă două familii de care mă ocup. Și am intrat și am văzut că sursa-i tare ciudată și scriu repede Irinei Gelbor. Zic, Irina, cine la voi acum responsabil la redacție? Această informație e prea strașnică ca să o postez pur și simplu așa. Dați-mi, vreau să înțeleg. Am început să citesc repede, pentru că gândul meu în momentul acela era eu și fac. Eu aici am două familii de care trebuie să mă ocup să le aranjez. Dar pe de altă parte am părinții acasă care dorm în liniște. Eu în ce stare trebuie să intru acum? În starea de friz, în starea de ran, eu trebuie să fug repede acasă, să încarc părinții în mașină și să fug sau să mă ocup de oamenii ăștia, pentru că eu nu înțelegeam informația asta, cât e ea de strașnic pentru noi. Eu urc repede în mașină și mă duc spre casă și în momentul ăsta văd niște polițiști, o mașină de polițiști, și polițiștii stau afară și beau cafea și mă opresc lângă dâns și spun: spuneți-mi, vă rog, voi aveți vreo informații despre explozia din Ucraina, de la stația nucleară? Și ei stau: nu avem nică. Zic, puteți, vă rog frumos, să întrebați pe stație, poate pur și simplu țara acum doarme, poate oamenii se odihnesc și nu sunt la curent, eu vreau să știu ce să întreprind, să fug acasă, să plec în afara țării, ce să fac? Și ei spun: la noi tot e liniște. Și eu stau așa încremenită și mă întorc înapoi la manej. Pentru că eu mai avem acolo încă aceste două familii care atât de tare așteptau ajutorul ăsta. Și eu cred că e foarte important să vorbim despre igiena informațională, despre cum reacționăm la o știre care e foarte strașnică și de care ne temem. Și cum să ne asigurăm că această știre trebuie luată în serios sau nu trebuie, pentru că prea multă informație circulă care te pune pe fugă. Mai mult ca atât, sunt tare mulți oameni flămânzi, oameni care administrează pagini, flămânzi de a naște senzații, de la simpatici pseudopoliticieni, Vlad Bilețchi, care face senzații și săptămâna trecută și săptămâna asta am mai vorbit despre asta, până la tot felul de conturi. Alex Bureț, caricaturistul, chiar acum recent a postat și eu ți-a spuneam, ei păreau la început de conflict, ăștia, paginile astea pro-socialiști, care înainte erau pro-PD, păreau destul de pierduți și nu știau care e linia roșie. Amu se vede că s-a brale s-o leacă și bombesc în imaginea lui Ion Ceban e erou, nu știu, și bagă video speculative care să atragă cât mai multă atenție. Vă rog frumos, prieteni, dacă vedeți asemenea video, reverificați-le în multiple surse, pe telegrame ucrainești, telegrame rusești, în surse independente, chiar și din vest, România, portaluri de știri din Republica Moldova, înainte de a trage concluzii, înainte de a distribui, înainte de a arunca cu ură. Sunt câteva, cel puțin 10 pagini, care înainte erau a PD-ului și au turnat minciuni pe timpul guvernării lui Plaha, care tare ușor în 2019 au trecut în dostoiania socialiștilor, care se cheamă de al de popor dezamăgit, nu știu care, nu știu cum, care tare ghinișor îl apărau pe de al de ceva în 2019 la campania electorală și am o toarnă zoaie de care vrei, care să atragă atenția și să-i facă pe oameni cât mai sensibili, perplex și pierduți, panicați,
dar ei să câștige vizibilitate prin asta. Haideți, vă rog, într-adevăr, să avem grijă de această igienă și să ajungem să ne întrebăm, poate măcar după 2 ore, de, eu știu că asta e contraproductiv și la ce facem noi, că noi tot îi îndemnăm pe oameni să stea alături de noi, dar totuși, după câteva ore de consum de informație, hai să facem o leacă de curățenie, să băgăm o leacă alt conținut în, în ochii și în urechile noastre. Mai pe scurt, eu ce-am făcut ieri seara ca să mă calmez, am intrat să caut orice postare de acest gen și să citesc orice comentarii de acest gen. Am stat un pic, m-am calmat, am început să citesc ca să înțeleg că de fapt reactoarele sunt deconectate, că de fapt nu există niciun pericol, că de fapt ca să se întâmple ceva foarte strașnic, e cu totul alt scenariu. Ori poate eu eram sub impresia filmului Chernobyl pe care l-am văzut și mi închipuiam cele mai strașnice scenarii. Eu plecam de la manej, mă uitam în spate la oamenii care rămâneau și mi se rupea inima. Acolo erau polițiști care erau în 2 ture consecutive, Andrei, în picioare. Nu sunt suficiente brațe de muncă, înțelegi? Omul celălalt spune, eu deja sunt a doua tură, deci eu nu-mi dau seama cât durează tura, 8 sau 12 ore, dar omul celălalt nu a avut pauză și el trebuia să supraveghe mai pe scurt. A fost o noapte foarte plină de revelații pentru mine. Nu știu cum am făcut să mă uit un pic la altfel la tot ce ne încojoară și tot ce ne se întâmplă. Și azi dimineață am făcut un interviu cu Dumitru Ciorici, pentru că Dumitru Ciorici are un canal la care